Nu se poate deconspira un... Nu. Și odată ce s-a deconspirat că este cadrul al serviciului, folosim termenul de informații externe ca să nu spunem spionaj, pentru că ni se pare că sună cumva ciudat. Dar e vorba de serviciul de spionaj. În momentul în care s-a aflat că ești în serviciul de spionaj, îți afectezi major utilitatea pentru țară. Pisica cu clopoței nu prinde șoareci. Corect. Sunt situații similare și în celelalte servicii pe zona informativă, în cadrul SRI-ului, la celelalte servicii, că și SPP-ul are un segment de activitate informativă. Sunt mult mai puține restricții în cazul celorlalte structuri de informații decât în cadrul SIE. Am înțeles. Dar oricum ar fi natura serviciului, serviciul nu comunică public. Există niște norme prevăzute în statutul de militar, niște restricții pe care le accepți sau nu atunci când intri. Dacă nu le accepți, nu intri în serviciu.